tu știi când sunt două drepte perpendiculare? Păi când pantele lor înmulțite ne dau 9 minus 1. Asta e teoria. Și hai să vezi cum o aplici. Avem aici o problemă de BAC și ne spune că dreapta de 1 și dreapta de 2 ar trebui să fie perpendiculare. Eu le-am scris un pic mai jos pe fiecare în parte, tocmai ca să-mi fie mai simpatice. Și dacă scrieți vreodată dreapta sub forma y egal mx plus un n, puteți extrage imediat panta, adică cea făcută de mine aici cu galben, 1 pe 2, lucru pe care l-am și făcut. Similar, am procedat și pentru dreapta 2, m2 egal cu m minus 3. Ca cele două drepte să fie perpendiculare, am spus că înmulțite pantele trebuie să ne dea 9 minus 1. Și am procedat așa, 1 pe 2 ori m minus 3 egal minus 1. Am adus la același numitor ca să dispară de peste tot, îmi rămâne m minus 3 egal minus 2. m egal, deci 1 și aparține numelor reale. Sper că ți-a plăcut, salvează clipul și dă un follow la Mate cu Iulia.